Ai auzit vreodată de femei care își strâng vaginele în timpul intimității? Rămâneți pe fază, pentru că în acest videoclip veți descoperi totul despre asta. Înțelepciunea Doniei Elvira, un secret al vieții intime. Într-un orășel înconjurat de munți locuia Donia Elvira, o femeie de 85 de ani, renumită pentru experiența și sfaturile sale. Viața ei fusese plină de experiențe și, deși mâinile îi erau ridate și părul îi devenise alb, ochii ei încă păstrau o strălucire tinerească. Într-o după-amiază, în timp ce savura ceaiul pe veranda ei, nepoata ei, Ana, s-a apropiat cu o întrebare care îi tot dădea târcoale mintea. Ana, proaspăt căsătorită și cu strălucirea iubirii în ochi, auzise de exercițiile Kegel și știa că bunica ei era persoana perfectă cu care să vorbească despre ele. Puțin timidă, Ana a întrebat: "Bunico, am auzit de niște exerciții pentru întărirea mușchilor. Știi tu, cele pe care le folosim în timpul intimității. Știi ceva despre ele?" Donia Elvira a zâmbit călduros și a dat din cap: "Desigur, draga mea, exercițiile Kegel sunt foarte importante, nu doar pentru sănătatea ta, ci și pentru menținerea unei conexiuni speciale în momentele intime cu partenerul tău." Ana s-a așezat pe spate în scaun, nerăbdătoare să afle mai multe. Bunica a continuat: "Când eram mică, nu se vorbea prea mult despre aceste lucruri, dar am știut întotdeauna că îngrijirea corpului nostru este esențială. Exercițiile Kegel întăresc mușchii planșeului pelvin, iar asta te poate ajuta în multe feluri, de la prevenirea anumitor probleme de sănătate până la îmbunătățirea experienței intime cu soțul tău." Donia Elvira a luat o înghițitură de ceai și s-a uitat la Ana cu ochii înțelepți. O relație intimă nu înseamnă doar apropiere fizică, ci o conexiune profundă care depășește cuvintele. Învățarea controlării acestor mușchi te ajută să te simți mai sigură și conectată cu partenerul tău. Este un secret tăcut între voi, ceva ce doar voi doi împărtășiți. Ana a ascultat cu atenție, minunându-se de claritatea și deschiderea bunicii sale. Donia Elvira a continuat: "Îmi amintesc când era în viață bunicul tău, obișnuiam să avem conversații deschise despre intimitatea noastră. Nu a fost niciodată un subiect tabu. El spunea întotdeauna că încrederea și comunicarea erau esențiale. Exercițiile Kegel făceau parte din acea comunicare, o modalitate de a arăta dragoste și grijă pentru conexiunea noastră." Cu un zâmbet malițios, Donia Elvira a adăugat: "În plus, draga mea, sunt benefice și pentru sănătatea ta. Ajută la prevenirea problemelor precum incontinența și pot facilita nașterea dacă te hotărăști vreodată să ai copii." Ana a zâmbit, simțindu-se norocoasă să aibă o bunică atât de înțeleaptă și deschisă. "Mulțumesc, bunico. Mă bucur să știu că aceste exerciții nu sunt bune doar pentru sănătatea mea, ci și pentru întărirea relației mele cu soțul meu." Donia Elvira i-a strâns mâna ușor și a concluzionat: "Ține minte întotdeauna, draga mea, că intimitatea este o parte fundamentală a unei relații sănătoase. Vorbește cu partenerul tău, experimentează și ai grijă de corpul tău. Acestea sunt secretele unei vieți împlinite și fericite." În acest fel, Ana a învățat o lecție valoroasă de la bunica ei, o învățătură care avea să o însoțească toată viața, că dragostea și intimitatea sunt comori care trebuie cultivate cu respect, comunicare și un strop de înțelepciune. Lunile au trecut, iar Ana a decis să pună în practică sfaturile bunicii sale. A început să facă exerciții Kegel zilnic, nu doar pentru a-și îmbunătăți sănătatea, ci și ca un omagiu adus înțelepciunii Donia Elvira. De-a lungul timpului, Ana a observat schimbări pozitive în corpul ei și în relația cu soțul ei, Carlos. Într-o noapte, în timp ce stăteau în pat, Carlos a comentat:
Am observat că pari mai sigură pe tine și mai încrezătoare în ultima vreme. S-a schimbat ceva?" Ana a zâmbit, puțin timid, și a decis să-i povestească despre conversațiile ei cu bunica ei și despre exercițiile Kegel. Carlos a ascultat cu respect și interes. "Mă bucur că te simți mai conectată la corpul tău," a spus el. "Îmi place că împărtășești asta cu mine. Este uimitor cum ceva atât de simplu poate avea un impact atât de pozitiv." Comunicarea deschisă le-a consolidat și mai mult relația. Amândouă au început să vorbească mai liber despre dorințele și nevoile lor, descoperind noi modalități de a se bucura de intimitatea lor. Exercițiile Kegel au devenit un ritual obișnuit, iar Ana s-a simțit recunoscătoare pentru îndrumarea bunicii sale. Într-o zi, în timpul unei vizite la Doña Elvira, Ana a povestit cum se schimbaseră lucrurile în viața ei de la acea conversație. Stând în bucătărie cu cafeaua în mână, Ana a explicat că exercițiile nu numai că i-au îmbunătățit sănătatea, ci și relația cu Carlos. Doña Elvira a zâmbit mulțumită. "Ce minunat să aud asta, draga mea! Este minunat să vezi cum ceva atât de simplu poate consolida o relație și crește încrederea în sine." Ana a rămas tăcută, reflectând asupra prof.